La această etapă, sportivii din Sighetu Marmației și-au propus să se califice în faza zonală. În cadrul acestei competiții s-au disputat mai multe meciuri, iar echipele școlii Dr. Ioan Mihali de Apșa au urcat pe podium și s-au calificat în următoarea etapă. Reușim să aducem primele victorii școlii noastre atât la echipa de fete cât și la echipa de băieți, la o diferență destul de mare. Reușim să ne apropiem de calificarea la etapa zonală, asta înseamnă un plus echipei și o mândrie orașului și școlii pe care o reprezentăm cu mare mândrie, a precizat antrenorul Viland Albert. La etapa județeană, echipa de basket fete a fost pe locul 1, iar cea de băieți s-a clasat pe locul 2.